Seria Regăsirea puterii interioare. People pleasing-ul, nevoia de a fi plăcut. Episodul 5. Puterea de a nu fi plăcut de toată lumea. La început pare o slăbiciune, să nu fii pe placul tuturor, să nu te ridici la așteptările lor, să fii privit cu neînțelegere, uneori chiar cu judecată. Dar, în realitate, acesta este începutul libertății. Când încetezi să mai cauți aprobarea lumii, îți găsești aprobarea inimii. Și în acea liniște tăcută dintre tine și tine, începi să simți pentru prima dată ce înseamnă pace. A nu fi plăcut de toată lumea nu înseamnă să fii nepoliticos, nu înseamnă să rănești, înseamnă doar să alegi adevărul în locul măștii, să alegi respectul față de tine în locul confortului altora. Pentru că iubirea adevărată nu se cere, ea te recunoaște și în această recunoaștere sinceră nu ai nevoie de forțare, de adaptare, de performanță. De câte ori nu te-ai ascuns în spatele tăcerii doar ca să nu-i superi pe ceilalți? De câte ori ai spus da, deși fiecare fibră din tine spunea nu? De câte ori te-ai micșorat doar ca să încapă ceilalți în jurul tău? A fi pe placul tuturor înseamnă a nu fi pe placul tău și nimeni nu poate trăi la nesfârșit împotriva propriei inimi. Când înveți să accepti că nu vei fi pe placul lumii, îți oferi permisiunea de a fi real și în acel moment începi să atragi oameni care te iubesc pentru cine ești, nu pentru ce le oferi. Oameni care nu te aplaudă pentru rolul tău, ci pentru prezența ta. Înțelegi că a fi neplăcut de unii nu înseamnă că greșești, ci că ești autentic într-o lume care încă învață ce înseamnă autenticitate. Puterea de a nu fi plăcut vine dintr-o iubire liniștită de sine, dintr-o încredere care nu are nevoie să se justifice, dintr-o maturitate care nu mai negociază propria valoare. Când nu mai cauți să fii acceptat, începi să accepți lumea așa cum este și o iubești fără a te pierde în ea. Adevărul tău nu trebuie să convingă pe nimeni, el doar trebuie trăit. Cei care îl simt se vor apropia, cei care nu se vor îndepărta, dar în ambele cazuri tu rămâi întreg. A fi în pace cu faptul că nu toți te vor înțelege înseamnă a fi în aliniere cu tine, pentru că, în final, scopul nu este să fii pe placul lumii, ci să fii în acord cu sufletul tău. Adevărata libertate începe în clipa în care nu te mai temi de pierdere, pentru că acolo unde iubirea este reală, ea nu se pierde, iar acolo unde se pierde, nu este iubire, este condiție. Așadar, a nu fi plăcut de toată lumea nu e un eșec. E dovada că ai încetat să te minți, este semnul că ai început în sfârșit să trăiești pentru tine.